Eram mai tânăr, viața era mai frumoasă în privința asta, că eram mai tânăr, asta e una la mână. A doua la mână, aveam siguranța zilei de mâine. Când mă culcam seara, știam că mâine mă așteaptă serviciu. Asta a fost zi de zi și stres. Nu salarii am avut, salarii mari, ce n-am avut unde cheltui bani. Chiar se puteau face economii serioase. Păi după ce s-a închis exploatarea minieră, lumea a rămas aeriană. Acum în Moldova Nouă e un fel de monotonie, nu sunt firme producătoare, sunt doar comercianți. Copiii tineretului afară, care nu sunt afară, sunt plecați din Moldova prin orașe. Eu am o singură fată la Timișoara. Dacă s-ar redeschide mineritul, ar fi ceva. Ar reînvia orașul, ce să zic.